Era foarte dur cu mine. Every time it speaks to me, it always hits me with a cane right in my face. Și când el vorbea cu mine, tot timpul mă lovea cu un băț direct în față. And he made me bleed every day. Și mă făcea să sângerez aproape în fiecare zi. So afraid of him. Mi-era așa de frică de el. About 3 or 4 in the morning, he'll wake me up with a bucket of water. Pe la 3 sau 4 dimineața, el venea să mă trezească cu o găleată de apă. And if I cried, he would beat me until he would knock me out. Și dacă aș fi plâns, el m-ar fi bătut până să ieși. I was so scared of him. Mi-era așa de frică de el. He was grandmaster in Kung Fu. El era un maestru în Kung Fu. And that had been a long tradition in his family. Și asta era o tradiție din familia lui. Passed down through generations to me. Și asta o trecut de la o generație la alta până la mine. Now he abused me in more ways than I can possibly describe to you through the beatings. M-a abuzat fizic în mai multe feluri decât aș vrea ca să vă zic acum, bătându-mă. And he trained me to become a professional fighter. Și m-a antrenat ca să fiu un luptător profesionist. At the age of 12, I was able to go back to my mum and dad in England. Când am avut 12 ani, am mers înapoi în Anglia. And in England, I continued training. Și în Anglia am continuat să mă antrenez. And as I got older, I began to enter different competitions in Asia. Și când am crescut un pic, am început să lupt în diferite competiții din Asia. They were mostly illegal. Cele mai multe dintre ele erau ilegale. Because there were hardly any rules and people got very badly hurt. Pentru că nu aveau niște reguli și oamenii erau răniți cu adevărat. I was lucky, I didn't lose a single competition. Am fost într-un fel norocos, nu am pierdut nicio competiție. Although the only one person who gave me a frequent beating was my grandfather. Singurul care putea să mă bată la momentul respectiv era tatăl meu, bunicul meu. I entered the World Championships in my style and held the title for 3 years. Am ajuns să lupt în campionate mondiale în stilul meu și am dobândit titlul de 3 ori. From the time I was a teenager, I was already working. Când eram adolescent, deja munceam. I would be training grown-ups. I'll be training adults. Deja eu învățam pe adulți ca să se lupte. And so I began to do bodyguarding work. Și am început să fiu bodyguard. I was only very young. Eram foarte, foarte tânăr. But I just had a unique ability to look very young, but also to be able to beat people. Și aveam abilitatea asta, chiar dacă arătam foarte tânăr, să bat oameni. And I guess during the 1980s and the early 1990s, I was doing lots of this illegal work. Și la începutul anilor 90 făceam munca ilegală. I did so well, I managed to work with the Senator and Ambassador in London. Și eram foarte cunoscut încât am început să lucrez pentru ambasadorul Arabiei în Londra. And I guarded him for a short while. Și am fost cu el pentru un timp scurt. At this point, I had actually met a girl, her name was Aya. Și în timpul ăsta am cunoscut o fată pe nume Aya. She was from Sweden, and she was the most beautiful girl I've met back then. Ea era din Suedia și era cea mai frumoasă fată pe care am cunoscut-o până în momentul respectiv. She was seriously intelligent and beautiful, and we went out for 3 years. Ea era frumoasă, era inteligentă și serioasă și am început să ieșim pentru 3 ani. We planned to get married. Plănuiam ca să ne căsătorim. But unfortunately, while I was working in Italy, dar din păcate, în timp ce lucram în Italia, her name was Aya. Her name was Aya. Numele ei era Aya. Aya was in a car in London. Aya era într-o mașină în Londra. And there were some drunk men in another car that smashed in the car and killed her. Și ea era într-o mașină și într-o altă mașină erau niște oameni beți care au lovit mașina care era. That day my life was torn like a piece of paper. Și în ziua aia viața mea a fost schimbată. From this point, everything I did was completely stupid. Din punctul ăsta, tot ceea ce am făcut în viața mea era complet To be honest with you, I didn't want to live. Și să vă spun drept, nici nu mai vreau ca să mai trăiesc. I really began to hate people very much. Am început să urăsc oamenii foarte mult. I became really sick in my head. Am devenit bolnav în
didn't care about anything. Și nu m-ai păsat de nimic altceva. I got so violent and I did some bad things I'm really shameful. Și am devenit foarte violent și am făcut lucruri care foarte rele. I'm sorry, but I've killed people, I've beaten people. Pare rău să vă spun, dar am omorât oameni, am bătut oameni. And, you know, there was a point when my dad needed money for an operation. Și în timpul ăsta, tatăl meu mi-a spus că are nevoie de niște bani pentru operație. I got it for him by robbing people, and you couldn't stop me. Și am făcut rost de banii ăștia furându-i de la oameni și nimeni parcă nu mă putea opri. Fortunately, the police in Cyprus stopped me. Din fericire, poliția din Cipru m-a oprit. And thank goodness they finally put me in prison. Și în final m-a pus în închisoare. I was only put in prison for a very small 3-year sentence. Și am fost pus în închisoare doar pentru 3 ani. Așa de puțin. Really, 3 years is not long to be in prison, actually. Și 3 ani nu e așa de mult ca să stai într-o închisoare. But that was a horrible prison. Dar aceea era o închisoare teribilă. It was in Cyprus. There was a lot of people from the Middle East. În Cipru erau o grămadă de oameni din Orientul Mijlociu. And I'm not stereotyping people from the Middle East. Nu încerc să cataloghez oameni din Orientul Mijlociu. But there were a lot of political prisoners there. Dar erau o grămadă de prizonieri politici. And so you had a lot of terrorists. Și erau o grămadă de teroriști. Actually, they were some of my best friends because they were really intelligent guys who played chess. You know? Și de fapt erau prietenii mei cei mai buni cu care puteam să joc. But it was a place where men got so badly beaten up in ways that perhaps you have never imagined. Dar în acea închisoare oamenii erau bătuți așa de oribil încât cred că nu poți să-ți imaginezi. Men would be cut with blades that you break up the gillette and shave with, you know. Oamenii erau tăiați cu lamă. Men would be gang raped and killed. Erau violați și bătuți. And I deserved to be there. Și eu chiar meritam ca să fiu acolo. Actually, what I noticed quickly in prison is who my real friends were. Ceea ce am învățat repede în închisoare era care erau prietenii mei adevărați. Because you need your friends so much to write to you or visit you. Pentru că ai nevoie acolo prietenii tăi să-ți scrie, să te întrebe ce mai faci. But none of my friends wanted to because I was horrible. Dar nimeni din prietenii mei nu a făcut la lucrul ăsta pentru că eram oribil. I turned into a disgusting scum. Am devenit dezgustător. In that prison, one day, I got a letter. Și în închisoare, într-o zi, am primit o scrisoare. Maybe you can imagine, I was thrilled. Și poți să-ți imaginezi, am fost uimit. And when I got the letter, I was so excited to find out who's written to me. Și când am văzut scrisoarea, eram foarte fericit și mă gândeam, oare cine mi-a scris? But I was really annoyed when I discovered it was a stranger. Dar am fost foarte supărat când am descoperit cine mi-a scris scrisoarea. The letter was from a man called Michael Wright. Scrisoarea era de la un bărbat care se numea Michael Wright. And he told me in the letter he was a Christian missionary. Și îmi zicea în scrisoare că e un misionar creștin. Yes, he was working in Cyprus, telling people about God. El lucra în Cipru și le spunea la oameni despre Dumnezeu. He saw my picture in the newspaper. Mi-a văzut poza în ziar. So he decided to write to me. Așa că s-a decis ca să-mi scrie o scrisoare. And he offers to visit me. Și s-a oferit ca să mă viziteze. At the time, I thought this was ridiculous. Și atunci am crezut că asta e chiar ridicol. Because, you know, what is a Christian writing to me for? Pentru ce îmi scrie un creștin mie, oare? You know, I was a Buddhist. I didn't understand what was his problem. Eram un budist și nu înțelegeam care e problema lui totuși. And I wasn't interested. Și nu am fost deloc interesat. But that morning I spoke to another prisoner. Dar în dimineața aia am stat un alt prizonier. And he just had a visit. Și el tocmai a avut o vizită înainte. He was going on about how fantastic his visit was. Și era foarte entuziasmat de cum o decurs vizita lui. And he told me there was a coffee shop in there. Și mi-a spus că era o cafenea în locul ăla. And your visitor could buy you drinks.
Și cine te vizitează poate să-ți cumpere ceva de băut. And they had Coca-Cola. Și acolo aveau Coca-Cola. And in prison, we got water that was brown. În închisoare aveam apă care era maronie. Well, I wanted a Coca-Cola. Și bineînțeles că vreau Coca-Cola. So I thought, I'll get this Christian to visit me, and I'll get some. Și mă gândeam, o să las pe creștinul ăsta să mă viziteze și să I had beau Coca-Cola. bad thoughts in my head. Aveam gânduri foarte rele în mintea mea. I was thinking if he tries to be religious with me, I was going to kill him. Mă gândeam că dacă începe să fie religios cu mine, omor. And this is the bad attitude I had. Și asta e atitudinea rea care am avut-o. On the day of the visit, I remember him walking in. Și în ziua când am avut vizita, mi-amintesc că el a venit. He just seemed like a bit of a fool to me. Și pentru mine arăta ca și un prost. He was really jolly and happy and smiling. Era așa, fericit, zâmbitor. There was nothing to smile about in the prison. Și în închisoarea aia nu avea deloc de ce să zâmbești. Nu avea niciun motiv. It was terrible because he came up to me and said hello and all this. Pentru că el a venit la mine și mi-a spus salut, ce mai faci? And I just ordered him to get me my drink. Și i-am spus direct, adu-mi băutura. It was awful. He didn't got me my drink. Și eu am, cu toate că am fost rău, el mi-a dat ceva de băut. I was really rude to him. Eram foarte rude, And he came nepoliticos cu el. He came back the next week. Și el a venit în săptămâna următoare. And actually, he didn't give up on me. Și de fapt el nu s-a dat bătut. Michael visited me every week for 3 years. Michael m-a vizitat în fiecare săptămână pentru 3 ani. We eventually became friends. Și în cele din urmă am devenit prieteni. I really liked him. Și a început să-mi placă. Not today. I love him. He's like my dad. Și astăzi îl iubesc, e ca și tatăl meu. But he never gave up on me. El niciodată nu s-a dat bătut. He never judged me. Niciodată nu m-a judecat. And yes, he went on about Jesus sometimes too much. Și da, câteodată vorbea prea mult despre Iisus. But it's okay because we spoke about many things. Dar e ok, pentru că până la urmă vorbim despre multe lucruri. And but one day, very quickly, let's come to this now. One day was the 3rd of May 1991. Într-o zi era 3rd of May 1991. 3 iunie 1991. And that day I had a friend who was badly attacked. Și în ziua aia am avut un prieten din închisoare care a fost atacat foarte rău. And they just called me to the visit room to see Michael. Și chiar atunci m-au chemat în camera de vizite ca să-l văd pe Michael. And I was so angry, I wanted to go in there and hit him in his face. Am mers direct acolo și l-am lovit peste față. I'm so glad to tell you I didn't. Am vrut să fac lucrul ăsta și sunt așa de fericit că până la urmă n-am făcut. It's only because he shared a message with me that was very, very special. Și asta e doar pentru că atunci au împărtășit cu mine un mesaj care era foarte, foarte special. He talked about God and Jesus and the Bible. Atunci mi-au vorbit despre Dumnezeu, despre Biblie, despre Iisus. Honestly, I couldn't care less. Și, sincer să fiu, nu-mi păsa deloc. But he talked about my heart. Dar a început să vorbească despre inima mea. He said, Tony, you've got a God-shaped hole in your heart. Și el mi-a spus, Tony, tu ai în inima ta o gaură de formă de Dumnezeu. We all have this. Noi toți avem asta. And we've all been trying to fill it our whole life. Și noi toată viața noastră încercăm ca să umplem. Most of us try to fill it with money, Cei mai mulți încearcă să umple gaura asta cu bani, with which we buy our cars and our houses. cu case, mașini, bogăție. But these things never satisfy us. Dar lucrurile astea niciodată nu ne vor satisface. All of us want something more. Tot timpul, până la urmă, vrei mai mult. He said to me, some people put in here drugs and smoke and alcohol. Și mi-a spus, unii oameni pun acolo alcool, droguri. But these things never quite satisfy us. Dar niciodată lucrurile astea nu ne vor satisface. He said to me, Tony, you've been putting your world championship in Kung Fu here. Tony, tu ai pus aici campionatul mondial de Kung Fu. Sex, drugs, violence, anger, your religion. Sex, droguri, mânie, religia ta. But you've never tried Jesus. Dar niciodată nu l-ai pus pe Iisus. And he read to me from the Bible. Și mi-au citit din Biblie. He always did that, but I remember these words. El tot timpul făcea asta și îmi amintesc cuvintele astea. John chapter 8, verses 34 to 36. Ioan capitolul 8, 34 to 36. 34 la 37. Where Jesus said these words.
unde Iisus spune cuvintele astea. Jesus says, I tell you the truth. Iisus a spus, vă spun adevărul. Everyone who sins is a slave to sin. Oricine păcătuiește este un rob al păcatului. A slave has no permanent place in the family. Și un rob nu rămâne pururea în But a casă. son or a daughter belongs to a family forever. Dar fiul aparține acelei case pentru totdeauna. So if the Son of God, Jesus Christ, sets you free, Așa că dacă Iisus, Fiul lui Dumnezeu, te va elibera, you shall be free indeed. vei fi liberat cu adevărat, liber cu adevărat. Maybe these words are just words for you. Poate astea sunt doar niște cuvinte pentru tine. But in prison, freedom was important. Dar în închisoare, libertatea era importantă. Well, these words, they gripped me. Cuvintele astea m-au prins. And I went back to my prison cell. Am mers înapoi în celula mea And that was the night when something amazing happened in my life. și acea noapte a fost noaptea în care ceva minunat s-a întâmplat în viața mea. I was looking at my window, Mă uitam la fereastra mea and my window had lots of bars that made a cross shape. și în fereastră erau niște bare care aveau o formă de cruce. And I tried to think about Jesus. Și da, am încercat și am început să mă gândesc la Iisus. But I couldn't really believe in some person that lived 2,000 years ago and what you want to pray to him. Dar nu puteam să cred într-o persoană care a trăit acum 2000 de ani și să mă rog lui. I'm sorry, I was a Buddhist. I found that a bit too difficult. Îmi pare rău să vă spun, eram un budist și era prea dificil pentru mine lucrul ăsta. Don't ask me to believe in something I cannot see. Nu-mi cereți să cred în ceva ce nu pot să văd. The only one thing I can tell you I really wanted, Un lucru care pot să vă spun pe care îl doream cu adevărat, I just really wanted Aya to be alive. tot ceea ce vreau era ca aia să trăiască. I really missed her so much. Îmi lipsea așa de mult. And as I was just thinking about her, not Jesus, I was just thinking about Aya. Și atunci mă gândeam la aia, nu la Iisus, la aia. It was so annoying because I could see her hair Era așa de enervant pentru că puteam să-mi imaginez părul ei, almost like she's standing right in front of me. ca și când stătea în fața mea. But I just couldn't see her face. Dar nu puteam să-i văd fața. When you don't see somebody's face for a long while, sometimes you can forget what they look like. Când nu vezi fața cuiva pentru un timp îndelungat, începi să uiți cum arată. And in my moments of despair, I was so upset. Și în momentul ăla meu de disperare eram așa de supărat. But right then, something occurred to me. Dar chiar în momentul ăla ceva m-a străpuns. Aya, she would actually never forget my face. Aia, de fapt, niciodată nu ar fi uitat fața mea. That would be impossible. Asta ar fi fost imposibil. Because the girl loved me, she was going to marry me. Pentru că fata asta mă iubea și vrea să se căsătorească cu mine. I'm certain she would not forget my face. Sunt sigur că nu ar fi uitat fața mea. And the reason is that she had been blind her entire life. Și motivul este pentru că ea a fost oarbă toată viața ei. She was born as a baby with an infection that made her blind. Ea s-a născut ca și bebelaș cu o infecție care i-a afectat ochii. And I can tell you categorically, she loved me and never saw my face. Și pot să spun categoric că m-a iubit fără să-mi vadă fața. And right then, Și chiar atunci I understood something. am înțeles ceva. If I'm going to believe in Jesus, it will not be by seeing him. Dacă ar fi să cred în Iisus, nu ar fi prin vedere. It'll be by using faith. Ar fi prin să-mi folosesc credința. And I couldn't really care less what any of you think about this. I couldn't care less about what you think about this. Și nu mi-ar fi păsat deloc ce crezi tu despre asta. At that moment, I never cried so much in my life. Dar ca și în momentul ăla nu am plâns niciodată în viața mea. As I said my first prayer to Jesus. În timp ce spuneam prima mea rugăciune către Iisus. I actually spoke to him. Chiar vorbeam către El. And I did these two things in my prayer. Și am făcut aceste două lucruri în rugăciunea mea. I asked him into my heart. I-am cerut să intre în inima mea. I didn't understand it, but I did it. Nu înțelegeam, dar am făcut asta. And all I can tell you today. Și tot ceea ce pot să spun astăzi. I woke up in prison the next morning. M-am trezit în închisoare dimineața aia. Please listen to me.
Te rog, ascultă-mă. I woke up in prison and I felt more free than all of you. M-am trezit în închisoare și eram mai liber decât toți de aici. Can you hear me? O să mă auzi? I felt more free than the lots of you put together. M-am simțit mai liber decât mulți de aici puși la oaltă. And my friends, I don't think you have to be behind bars in handcuffs to be in prison at all. Și prieteni, eu cred că nu trebuie neapărat să fii în spatele unor gratii cu cătușe pe mâini ca să fii liber. I don't know you, Nu te cunosc. and it's not for me to judge. Și nu eu trebuie ca să judec. But maybe somebody here tonight is in prison right here in this church. Dar poate că e cineva aici în seara asta care e închis. You know, maybe it's a prison called religion, where there's no relationship with Jesus. Poate e închisoarea religiei în care nu ai nicio relație cu Isus. Maybe for somebody here tonight, it's the prison of having a double life. Poate pentru câțiva de aici e închisoarea în care ai o viață dublă. You know, when we're mum and dad and when we're in church, we're one person, but actually when we're by ourselves with our friends, we're another. Știți, atunci când mergem la biserică cu părinții noștri, cu prietenii noștri, suntem cumva, dar afară după aceea suntem altfel. Maybe for you it could be an addiction to something. Poate pentru tine poate să fie o adicție sau ceva. Maybe it's pornography or smoking or something. Poate e pornografia sau fumatul. Sau... I think prison takes so many shapes. Eu cred că închisoarea poate să aibă așa de multe forme. But I've come to Romania to tell you today. Dar eu am venit în România ca să spun astăzi. In a real physical prison, it was a real Jesus that changed a real stupid idiot like me. Că în acea închisoare reală era un Iisus real care a venit să schimbe un idiot ca și mine. And I discovered și am descoperit that believing is seeing. Și am descoperit că să crezi înseamnă de fapt să vezi. And God, I owe Him my life. Și îi datorez toată viața mea lui Dumnezeu. I owe Him everything. Îi datorez lui totul. He's rebuilt me. El m-a refăcut, reconstruit. And my two sons, Jacob and Ethan, they love Jesus too. Și cei doi fii ai mei, Ethan și Jacob, și el iubesc pe Iisus. And I should be dead. Eu ar fi trebuit să fiu mort. But I'm only alive because of Jesus Christ. Și sunt în viață doar datorită lui Iisus Hristos. You've done very well to sit so long. V-ați descurcat foarte bine ca să stați. Well done. Good job. Treabă bună. I'm going to show you a video. Vreau să vă arăt un video. I'll introduce it first. Dar vreau să-i fac o introducere înainte. There's a boy. E vorba despre un băiat. And he turned around to his father. El a mers la tatălui și a spus. He said, "Dad, there's a charity run in town. Will you run with me?" Tată, este un a running competition. Este un campionat de alergare. Will you run with me? Vrei să fugi cu mine? The father says yes. Și tatăl a spus da. So they run together, father and son. Așa că ei au fugit împreună, tată și fiu. They don't do very well. They come second from last. Nu o să descurcat chiar așa de bine, au ajuns al doilea de la urmă. But this boy is a sports fanatic. Dar băiatul ăsta era un fanatic al sportului. He asked his dad, "Will you run with me in the marathon?" Și l-a întrebat pe tatăl său, nu vrei să fugi cu mine în maraton? Well, they then said over 200 marathons. Și ei de atunci au fugit în 200 de maratonuri. And finally, the boy says, "Dad, would you run with me in Ironman?" Și după aia i-au spus la final, tată, nu vrei să fugi cu mine în omul de fier? So Ironman is a triathlon, yeah? Așa că omul de fier e un triatlon. So you have to swim 4 kilometers. Trebuie ca să înnoți 4 km, You cycle 180 kilometers. să ciclezi 180 de km and then you run 42 kilometers. și apoi fugi 42 de km. It takes you about 15 hours. Îți ia cam 15 ore. So come on, let's have a look at this father and the son. Așa că haideți să ne uităm la acest tată și fiu. Their names are Dick and Ricky Hoyt. Numele lor este Dick și Ricky Hoyt.